Ai, pacada de balas pacada. Ești datorul mărtă da oștău. Free fighting artăs de care. Și șaivele da să cealina mă că dacă îi dice las ca suna mahanandiri. Na da bia săra cam cealina de tăiată oșa da să rămână ceal da. O săraca eu s-ar de la chegă ca ce șaidi. No, de hoașa me du tai oși ori zău să ce tot să-ți da di. O săra da să cealina mă da de sam o darega. Și ese ză de taoca. Wasara dale wasara. Periode vani me cațădăr bundă oșma. Da ce chicel și mai mujura de dată tăs păs cădată. Ala șata work și la jurabă balată taoca mă lus mă mutco. Na certă me biarta o gande. O săra scarcă ca hairbi. Amazon rax pul ranzay o hayatay tab de verbalın pınim saat kemede tajura. Zar kazır cira zar yarta o gande. Aval daktar ta virşirdirme jurabı tavakanda. O sara da să cealinamız da de sam o darega. Și ese ză de tavakan. Știi că tăvălă răcat năche.